apasă, să vârtim piciușca bine pentru anul care a venit. Galopând ne face semn anul calului de lemn. Hai să-l priconim, calul să ne-l potcovim, cu potcoare în cințe în sobe, cum i-ar trebui Moldovei. Și îl vom încăma în zale pe dușmani să-i bagem boale. Iar noi pe cal flăcăi, pinte îndăm în zurgălăi și pornim prin lumea toată, toca pe la poartă. Toca, dă-i mai tare să zvonim a sărbătoare. Toca, dă-i cu foc să ne umplem cu noroc. Toca, dă-i mai frate, să avem multă demnitate. Toca, dă-i și apasă, să fim stăpâni la noi acasă. Toca, dă-i înainte, să avem bani, să avem și minte. Toca, dă-i cu spor, să avem drum spre viitor. Toca, în an nou, sui pe cal și dai, let's go! Și țineți căsurile bine! Ține! Să vedem cine pe cine! Țineți căsurile strună! Ține! E bine și vremea cea bună! Bine, ia, ca bine! Ia ca așa cu toca, până la țaca Europa! Luați haine în căruță ca să nu înghețăm la Puneți stalaghi la roate și un coșoc la cal pe spate! Hai, căruțule, cu toca, Poate om ajunge vreodată în Europa! hai, căruțule, cu toca, Ce ne așteaptă pre Crasnaia Daloga? You say no, I say yes, I go! You say no, I say yes, I go! Cea, opriți aici ca să dăm vârtos din bici. Iar voi, gazdă, să stați și cuvântul ne ascultați. Și apoi, dacă vă plăcea, poate un colac ni-ți da. Între noi să-l împărțim, să avem putere să hăim. Că de-amu om tot ura în Moldova mea și a ta. Roate, băi! Azi, în prag de sărbătoare, noi vă ducem vestea mare. Voi dați colăcei în tindă, puneți busuioc la grindă, înșirați pe jos răicere și din beci aduceți mere. După ani de așteptare a venit ziua cea mare. La o parte dăm stroienii. Vin acasă, moldovenii! La o parte de troieni, despre Nistru, despre Prut, vin acasă moldovenii, în Moldova s-au născut. La o parte de troieni, despre Nistru, despre Prut, vin acasă moldovenii, în Moldova s-au născut. Vin acasă moldovenii, despre Nistru, despre Prut, vin acasă moldovenii, în Moldova s-au născut. În Moldova s-au născut. Moldovenii în țări străine au cătat un colț de pâine. Mulți pânhalnic că mai pleacă, altă patrie să-și facă. Și aici, la rădăcini, am rămas tot mai puțin. Pe la poartă suflă vântul, a crăpat de dor pământul. N-aveai grâul cum să-l sameni, cu o Moldovă fără oameni. Dar de azi, prânzând troienii, vin acasă moldovenii! Noi, a lui Ștefan urmași, suntem ca caii nărăvași și de atâta când ne înfoară, tare ne întărim la câte griji ni facem noi când vin ai noștri înapoi. Toți ne strângem grămăjoară să facem păreat în țară. Să strochim dați cu troi noi, să ne aducă usturoi. Ropele din drum cătăm, vreme n-o să le astupăm. Rescol să ne apridilim în ce limbă bazarim. Alianțul Batâlșina să-l cărchim cu bor mașina. Și să stăm cu cheptul umflat, mândri că ne-am parapat. Că dați să avem mințile dreză că vine breca să ne filmeze. Haideți toți în piața mare să ne strângem fiecare și să ne rugăm o leacă la famă mai ușor să treacă.
că ei vin cu macaroane, nu cu saci, cu milioane. Îi primim cum știm mai bine, cu solnița pusă pe pâine. E brunză verde de măslin, ia câte ia ca de... Ia ca ea, fata lui Nanu, și-o adus italianul! Din Rusia nea Costică, fudul vine cu capică. Și femeia lui Gavril s-a întors din Israel! Moldovencile frumoasă, obosite, vin acasă! Copiii aleargă încetișor, căutând mamele lor! Neamurile noastre iară se întorc cu bine în țară și când ai noștri vin acasă, zamutim resco o masă. Ne scaldăm în vinegret, sârcolanski și paștet! În bileașuri și bătute, pierzi așa și pierzi în plute! Șeapă, sare și siliotcă, niște țâțe de vin și vodcă. Ton, prosciutto, panettone, parmigiano, mascarpone! Mai pe scurt să avem de tete, altfel cum în păcărele am turnat la nemurele, ca măcar de sărbătoare să fim iar Moldova mare. Vreau să zic că sus paharul, hai noroc, eu și tu și cu manioc. Să grăim iară și iară despre ce se întâmplă în țară. Cine s-a mai despărțit? Cine botox și-o lichid? Cine și culoare are și acum nuntă a fost mai mare? Cine și pe unde umblat cu mașinile de stat? Cât și cum să mai plătim la PAC să nu ne pozorim? Cum să facem ca Kremlinul să nu ne bracuiască jilul? Să ne razberim popor, frații de la Prut și Mor! Cu unirea, dacă vrea, noi om face o fticarea. Și-o râmbla și ea poate tot cu două pașapoarte! Să ne razberim, o boșă, nepotul cuie John o nojă, că-i țara noastră, cum nu dai și ne pasă, ia hai davai! Hai davai! Hai davai! Hai, strana ogromnaia, Давай, сыночка! să înțeleagă nația, deși noi luptăm la o parte, să vadă și alții că noi între noi ne luptăm. Ne așteaptă izbânda să vadă și frații că noi de țară grijă avem. Ne așteaptă izbânda să vadă și frații că noi de țară grijă avem. Am cântat o sară toată și așa-mi vine câteodată. Am făcut la masă poze, am cântat belă roză, deni pobedă și manele și ghinișe din mesei mele. Am dansat și pinguinii până am enervat vecinii. Și cântând înălțător, ne-am trezit pe tricolor. Sus în vârf de steag pe băți, ne îmbulzeam să ne ținem tăți, cu gândul că măcar așa am putea trăi cumva. Și visând la viață nouă, ni s-a rupt pățul în două. Și de sus când am chicat, iară ne-am împrăștiat. Cum nu dai pe tot poporul, nu-l mai ține tricolorul. Și de atâta câte o leacă, moldovenii iar pleacă. Pleacă ai noștri înapoi și ne lasă aici pe noi să lichim bățul de steag și să-i așteptăm cu drag. Ei în prag, gata de ducă, dar pe noi jalea ne apucă. Le urăm în grai străbun, toți fidoria și drum bun. Noi, al lui Ștefan urmași, suntem ca cai nărăvași și de aceea când ne înfoaie, lacrimi multe curg și roaie, dar oricum răzbatem noi, înainte, nu înapoi, ca să știe și străinii, nu mor cai când vor câinii. Om purtat din neam în neam, galbenă gutuie în geam, și-om ști crezul să-l păstrăm, o doină și un ion să avem, ca în ziua deșteptării să stăm toți la sfatul țării. Cum era pe vremea bună, într-un gând toți împreună. Noi, cu sufletul curat, multe lupte am câștigat și de atâta mergem noi Înainte!
inimii bătând. Sculați, sculați, boieri mari, Seara de Crăciun, sculați voi români plugari, seara de Crăciun, că vă vin colindători. seara de Crăciun, E noaptea pe la cântători. seara de Crăciun, și vă aduc pe Dumnezeu Seara de Crăciun, să vă mântuie de rău. seara de Crăciun, Dumnezeu adevărat, seara de Crăciun, El ne este împărat. seara de Crăciun. Aho, aho! Urăm de bine pentru anul care vine! Noi venim din Cioca-Boca, unde era modă toca, și de atâta ne-am pornit un cal mai potcovit. Aho, aho, mai avem de colindat țara asta în lung și în lat. Mulți ne așteaptă să-i urăm și în căruță să-i luăm, să urcăm frumos pe cal, să ieșim teperi la mal. Aho, aho, din Zurgălăi, dăm năval în car flăcăi și din nou la drum pornim, toca, toca să vestim. Toca, toca, gazda aleasă, fii bogată, sănătoasă! Toca, toca, până la anul, faceți farul cu ciocanul! Toca, toca să răsară grâu mășcat la primăvară. Toca, toca, spunem iară, să-mi florească a noastră țară. Toca, toca pe câmpii, să avem numai bucurii! Toca, toca de Crăciun, să pupați un an mai bun. Toca, toca, hai da hai, ia suiți să vă picai! Țineți căsurile bine, Ține, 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 să vedem cine pe cine. ține, șă pe șine! Țineți căsurile strână, Ține, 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 oi bine și vremea cea bună. ține, ia, Gabi! Ia ca așa cu toca, toca până la țaca Europa. Hai, hai, căruțule cu toca, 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 poate om ajunge vreodată în Europa. Hai, hai, căruțule cu toca, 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 ne așteaptă precrasna iată loca. You say no, no, no. I say yes, I go. Hey, lai, lai, la, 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 lai, lai, la, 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 lai, lai, la, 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 lai, lai, la, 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 la. You say no, no, no. I say yes, I go. Hey, la mulți ani! Anul fericit să trăiți! Sărbători fericite să ai. Dați-mi voie să vi prezint pe acești minunați și talentați actori. Leo și Snejana Rudenco, Micaela Strâmbeanu, Luminița Țicu, Diana Dicusară, Alexandru Peșca și Consătea Dumnezeu, Ghenadie Gâlcă. Aplauze, aplauze pentru actorii de la Teatru Mihai Eminescu. Mulțumim, băieți și fete, mersi mult pentru Sunteți fantastici. urare superbă. Da, fiecare se laudă cu care din sat, dar mă laud și eu cu două fetițe de la mine de la școală. Asta e of, doamnă Snejana și Luminița. Ați văzut și matematica am făcut eu cu dânsele. Uite așa, dacă predai matematica pe nota 10, atunci ies foarte buni actori. Să ne trăiți copii, la mulți ani și numai bine. Ia ca stăpânul sau gazda vă dă acest colac, să vă fie cu noroc. Mulțumim, mulțumim, mulțumim. Aplauze! La mulți ani din partea actorilor Teatrului Național Mihai Eminescu. Cu bune și cu sare și cu daruri vă mulțumim din partea gazdei, Capitole Spark și oaspeții acestei seri. La mulți ani, o seară frumoasă! Mai vine cineva, vrea să vă salute.